Noi l-am urmat, îl urmăm și să-l urmăm pe acela cui gânduri călăuzătoare ne-au îndreptat spre orizonturile și așa mai departe. Vladimir Nicolaevici despre Vladimir Ilici. Că zilele trecute a fost ziua lui Vladimir Ilici, dacă vă era dor. Eu pe Vladimir Nicolaevici îl înțeleg, la dânsul și vârsta de-amu, și cariera, și datoria, și dacă o viață e mers pe drumul spre... Dar e ca tinerii comsomoliști, e ca asta și fel de... Înțelegeți? Știți că la rusofon există termenul acela starceschi marazm. Nu de-am starceschi marazm e de înțeles. Dar este și un fel de maladioșnăi marazm, așa s-ar chema. Mai ales că ei nici nu înțeleg românește, ei nu știu să... La deci există un retard anumit. Eu îi înțeleg pe veterani, cum am mai spus. Ei au o vârstă, ei au luptat în război, nu putem judeca chestiunea asta. Dar tinerii comuniști, ei și viitorii căgăbiști și si. Că după a doilea război mondial au mai ieșit la suprafață niște adevăruri crude, legate de comunism, nu? Dar tinerii comuniști de azi, ei și nu au citit, ei nu știu, ei nu-și dau seama că ei continuă cauza sângeroasă a tătușilor barbari sau și. Dar ia să trecem noi mai departe. Șeful de la Moldova Gaz, Sasha Gusev, numai numele cât face, și-a luat o mașină de serviciu de 1.000.000 de lei. Dar de unde? De unde bani? De unde bani? La Moldova Gaz, Sasha Gusev, mașină de 1.000.000, Moldova gazul știți că aduce bani, așa Sasha Gusev, nume cu rezonanță importantă, clar că aduce și numele bani. Mașină de 1.000.000. Aha, am înțeles. Dacă vă mai amintiți, în ianuarie tariful la gaz a crescut cu 10%. Ia că vedeți de unde-s bani? 10%. Cu 10% nu-i de glumit. Poți să iei nu numai o mașină. Și eu cred că ei să-și mai iei câte ceva. Și prin casă. Plazme 3 dă, frigideri 3 dă, eu știu, uși, ferestre 3 dă. Că așa am înțeles că există ferestre 3 dă. Te uiți pe fereastră și în loc de iarnă vezi vara afară. Așa că tarifele astea ar mai putea să mai crească la gază. Da. Hai să mergem mai departe. Ia ca Vlad Filat e de acord ca soldățăii noștri să meargă la parada militară din Moscova. Să mărșăluim pe Piața Roșie, în pas cadențat, alături de frații noștri, eliberatori, bineînțeles. Și Vlad Filat spune că nu e nicio problemă, că putem să participăm, că acolo participă și polonezi, chiar soldați și americani, că... Dar ia uite, hai să mergem, poate le trăim tunurile, înțelegeți? Ne înhămăm la tunuri, ne înhămăm la tancurile cele ruginite, că mai au și ruginite. Cum pânzăt lumea, nu numai de astea noi. Ne înhămăm la dânsele, că noi, ia uite, noi ne-am obișnuit cu jugul. Putem să cărăm o bombă atomică în spate. Și ne înhămăm și mergem așa frumos în Piața Roșie, noi alături de polonezi și așa tot pățâți, serios. Că pe cine au vândut rușii prima dată nemților? Pe polonezi. Și nu numai că i-au vândut, dar s-au dus acolo și i-au ușis cu mâna lor. Pentru un business de ăsta pe care l-a avut Stalin cu Hitler. E dădeam Dumnezeu cu dânși. Sau mai degrabă Satana cu dânși. Cum stăm noi la capitolul demnitate până la urmă? Mergem să târâim tunurile rusești și bombele în schinare și ei din urmă cu puha. Șlup, șlup. Davai, moldavanian, davai. Voi unii probabil sunteți cu mentalitatea așa, drujba narodov, nu? Hai să fim serioși, domnilor. Ia ca Igor Dodon, un om de mare anvergură, progresiv și de viitor, așa, ca să zic, o personalitate de... Așa, a spus că așteptați, vin vremurile noastre. Adică Partidul Comunist e de mare viitor. Și eu mulțumit lui Vladimir Nicolaevici, așa și-a spus, Vladimir Nicolaevici, eu îți mulțumesc, Netali, pentru că ne-ai dat ocazia ca eu să devin comunist. Dacă nu erai Netali, eu nu deveneam comunist. Și încă ceva am uitat să vă spun. Comuniștii au anunțat că ei sunt pregătiți să suporte toate cheltuielile pentru ostașii noștri care trebuie să se ducă la Moscova și să mărșăluiască pe Piața Roșie la sărbătoarea, marea sărbătoare, sărbătoarea victoriei împotriva comunismului, împotriva fascismului. Ei, vedeți, nu-s probleme. Putem merge frumos să ne înhămăm la tunurile rusești până la mauzoleu și înapoi. Și în general cred că ar trebui toată pionerimea asta, comsomoliștii ăștia de azi, ăștia tinerii ăștia, care tot îi dau bătaie cu marazmul mai departe, să se mute frumos acolo pe Piața Roșie la mauzoleu. Și acolo mauzoleu sunt niște catacombe pe dedesubt, acolo sunt capități. Și cu Vladimir Nicolaevici în frunte, el ar putea acolo să le țină făclie. Că drumurile spre viitorul strălucit de-am rămas numai în catacombe de sub mauzoleu, numai pe acolo, spre viitorul luminos. Dar trebuie o făclie foarte intens, așa, ca să se vadă drumul, să știi pe unde mergi, acolo e întuneric, știți? Ei, bun, hai să facem un rezumat, așa, ce avem noi? Șeful de la gaz și-a luat mașină, din acelea 10% pe care iarna trecută, așa, ați înțeles de unde banul? Banii așa pe Gusev, știți, este. Voronin e un fel de Vladimir Ilici, numărul 2, așa și s-a spus despre dânsul, că e un fel de Lenin a Moldovii. Și mai avem noi. Să mergem să ne înhămăm la tunurile rușilor, dacă ne lasă, dacă zgrăim pe limba lor și o să le plătim bani, poate să ne lasă, așa. Și ce-a mai rămas? Dacă nu a rămas ceva aici, apoi nu mai rămas nimic. Bun, cam atât. Aveți grijă și vorbiți cum gândiți și alegeți. Vorbim, noroc! Auziți? Dar n-am putea noi cumva să le oferim rușilor ocazia, posibilitatea, să zicem așa, să mute toată parada aceea de la dânși pe Ștefan cel Mare. Că am înțeles că Piața Roșie, pavajul și ăla de acolo cam deteriorează așa, olea, că roță și s-aude și zgomot mare. Dar la noi pe Ștefan cel Mare, ele ar putea să meargă și să încapă tătii. Și nu trebuie noi să mergem încolo, dar mai bine să vină ei la noi, că ei de-am și s-o obișnuiți la noi și ei știu și limba noastră, ghino știu și o învață repede. Și nu-i loc de câteva batalioane noi la noi? Este loc la noi. De câteva batalioane noi. Și vă place poezia. Dar nu e chiar de râs așa în principiu, nici nu ne râde. Poate mâine, poate poi mâine. Hai noroc!
Uara pei puru bam bam. We can para pau. Cha.